Vă invit să vă abonați la YouTube Marțean Oficial, să-mi dați un follow pe Instagram la Marțean Oficial și să îmi dați un like pe Facebook la Marțean Oficial. Vă rog să distribuiți activitatea pe care o fac, pentru că investesc foarte mult timp, în primul rând, și foarte mulți bani făcând chestia asta. Și singurul scop e să cresc comunitatea pentru a putea să discutăm lucruri care ne preocupă pe toți. Vreau bani de haine, tresopuri, vreau bani de farduri, tresopuri. Vă salut, bine v-am găsit la un nou vlog. Marțean aici pe sesiune. După cum bine știți, urmează povestea mea despre întâmplarea adevărată din spatele clipului Amanta Perfectă. Tot ce v-am povestit până acum a fost probat cu mesajele pe care le aveam, cu tot ceea ce dețin, conversații și așa mai departe, declarații de pe la poliție și toate dovezile pe care le-am avut la dispoziție. După cum o cunosc eu pe Dana, pe fosta mea amantă, mă aștept ca în perioada care urmează, dacă o să vadă vlogul ăsta și bănuiesc că o să le vadă, să mă trezesc cu vreun proces împotriva mea și așa mai departe. Mă aștept la chestia asta și sper să se întâmple chestia asta, pentru că am pregătită o surpriză și nu cred că vreun judecător sau vreo judecătoare poate să îmi dea un verdict defavorabil la toată povestea asta, pentru că nu caut să o defemez personal pe ea. Este o întâmplare care într-adevăr s-a petrecut, este personală, a făcut și ea parte din viața mea, nu poate să nege, cum nici eu nu am negat de fiecare dată când am fost chemat la poliție sau așa mai departe. Mi-am asumat fiecare situație în parte, cum mi le asum și pe astea. După cum vă spuneam, chiar mă aștept să meargă pe la ceva avocat, să caute, să ceară, să facă, să obțină niște bani. Chiar mă aștept, mie îmi place să duc chestia asta cu ea. A pierdut de vreo 2-3 ori cu mine pe cale legală. Nu are ce să câștige, pentru că nu mint, nu caut să o defemez. Ceea ce am prezentat sunt chestii reale. Probele pe care le-am pus în fiecare filmare reprezintă adevărul și nu cred că vreo judecător sau vreo judecătoare ar fi atât de incorect și de imparțial încât să considere asta. Asta fiind zise, chiar mă aștept să urmeze ceva din partea ei, să primez vreo citație. Dar dacă se va ajunge la orice fel de proces sau orice fel de chemare în instanță, o să fac prin avocat o cerere pentru a filma toată situația, tot procesul, toate desfășurarea lui și o să fac un vlog despre chestia asta, în care o să apar probabil eu dând declarații în sala de judecată, dacă o să-mi fie permisă chestia asta. Dacă nu e nicio problemă, îmi asum tot ceea ce fac. Sunt un bărbat matur, nu caut să o denigrez, repet, spun doar niște situații care s-au întâmplat exact așa cum s-au întâmplat. O să vă vorbesc și despre fostul ei soț, pentru că am avut o interacțiune cu el în momentul în care am avut accident cu mașina Danei și o să vă zic concret și ce s-a întâmplat. Ea l-a denigrat foarte mult cât timp am avut eu o relație cu ea pe fostul ei soț. Îi zicea că e un tiran, că el a terminat Academia de Poliție cu nota 10 și că îi consideră pe toți restul polițiștilor niște proști care nu au făcut la fel ca și el, că au ajuns în poliție prin pile și așa mai departe. Îmi zicea că o bătea, îmi zicea că o trata foarte urât, că nu se ocupa de fată, că ea a făcut facultate și a lucrat și a întreținut fata și așa mai departe. Ideea e că l-a prezentat pe fostul ei soț într-o postură foarte proastă, eu noi cunoscându-l, l-a denigrat foarte mult în fața mea și în seara în care eu am fost la urgențe cu ea și cu fiica ei pentru a face niște examinări medicale în urma accidentului, m-am întâlnit cu el, el venind să-și vadă fata, venind din Alba Iulia să-și vadă fata. Și am discutat cu el, chiar nu era omul care mi l-a prezentat ea. Părea un om foarte înțelegător, era tata unui copil, ca și mine. Am discutat cu el, nu am avut foarte multe de zis, o să vă las să descoperiți toată povestea în vlogul în care urmează Amanta Perfectă, povestea din spatele clipului. În momentul în care eu am ieșit din penitenciarul Gherla și am fost eliberat după toată situația asta cu fosta mea soție, ajung acasă și constat faptul că din 4.000 de euro și nu știu câte zeci de mii de lei mai aveam în jur de 1.600 de lei, adică 16 milioane vechi și niciun euro. Și zice, păi da, dar ți-am plătit o parte ție, ți-am luat pachet. Și am făcut un calcul rapid, lipseau vreo 2500, care nu s-au dus nicăieri înspre mine. În 2 luni de zile. Ea fiind și angajată, având și salariu și așa mai departe.
Adică, în fine, aia, trecem peste povestea cu banii. Nu banii erau o problemă la mine, n-a fost asta niciodată, de o vreme bună încoace. Dar totuși mi-a rămas așa un gust amar după faptul că nu știam cât timp aș fi putut rămâne arestat, puteam să fiu condamnat, încadrarea mea era de 8 ani și 9 luni pentru rovil și alte violențe cu punerea vieții în pericol. Și vă dați seama că, da, am avut eu noroc că am ieșit după 2 luni de zile, dar puteam să rămân un an. Ce făcea atunci dacă se termineau banii? Trecând peste chestia asta, mă gândeam, bă, cum ar fi dacă o cer de soție pe Dana. Eu eram deja, dacă bine mi-aduc aminte, eram în proces de divorț, pentru că n-am mai putut să semnez, da, eram în proces de divorț, n-am mai putut să semnez la notar actele pentru că eram arestat în penitenciar, la penitenciar nu s-a deplasat notarul și am rămas așa, căsătorit. Dar am înaintat proces pe cale civilă pentru a divorța de fosta mea soție. Știind că e pe cale și că urma să fiu un bărbat divorțat, zic, bă, mă gândeam, oricum, hai să o cer în căsătorie, că poate o să-i dea și eu o siguranță în relația cu mine, o să vadă că nu vreau să-mi bag joc, că na, acum sunt singur, așa mai departe. Așa am gândit-o eu în momentul respectiv. Vă repet, asta era în 2019, în luna ianuarie. O să pun și dovada faptului că am cerut-o în căsătorie, am cerut-o în turnul Eiffel, aici în Paris. I-am dat inelul în turnul Eiffel și mi-aduc aminte că i-am zis, de obicei filmez toate momentele importante, pe asta n-am cum să-l filmez, dar o să te cer de soție, vreau să fii soția mea. Aia s-a bucurat, a zis da, nu știu ce, am făcut câteva poze. După toată situația asta am cerut-o de soție în turnul Eiffel, le-am dat inelul, am imortalizat momentul, am mers și am servit masa pe un vapor de ăsta care te plimbă pe Sena, o să pun și de acolo câteva poze și eventual video. După 2-3 zile în care, bineînțeles, a rămas împreună la Paris, am ajuns la o discuție cu Dana, a degenerat discuția, i-am cerut inelul de locondă, ea mi l-a dat și l-am aruncat pe geam pe autostradă, fiind la volan. A început aceeași scenă, iară să plângă, să, fai, că ea nu mai poate, că ea vrea inelul, că ea mă iubește, că ea, pentru ea a însemnat foarte mult inelul respectiv și așa mai departe. Bineînțeles că nu l-am putut recupera, nici nu eram interesat în momentul ăla să recuperez, a rămas pe autostradă. În momentul ăla eram hotărât să îi pun punct. Zic, bă, chiar nu merită femeia asta. Nu știu câte ori dau șansa și vreau să fie bine și ea iar o strică. Ajungem acasă, a doua zi, parcă, na, încerc ea să mă împace, reușește într-o oarecare măsură și îmi părea rău că am reacționat așa impulsiv. În momentul în care eu sunt într-o relație, încerc tot timpul să comunic, să aflu, să înțeleg motivele persoanei lângă mine pentru care nu e bine. Dar dacă văd că nu reușesc și ajung în stadiul ăla în care îmi intră orgoliu în funcțiune, nu mai reușesc să înțelegi cu mine. Dar regretând în momentul ăla chestia asta, m-am dus și am recomandat inelul de logodnă pe care le-am dat ulterior înapoi. Referitor la toată povestea asta, credeam că o să se termine cu bine și că o să fim împreună.